Nimeni nu s-a întors din pasul Carpaților, mai ales miresele. 7 femei trecuseră acea trecătoare de munte în trăsuri negre. 7 văluri albe înghițite de zăpadă și tăcere. Și acum era rândul Catalinei. Avea 19 ani, cu părul castaniu ondulat, care strălucea ca mierea în soare, și ochi verzi ca pădurile care acopereau pantele mai joase ale munților. Nu era cea mai frumoasă fată din sat. Această onoare îi aparținea Ilincai, fiica negustorului. Dar Ilinca avea o zestre. Avea un viitor. Cătălina avea doar numele ei pe listă. În dimineața în care bătrânii au bătut la ușă, mama ei a plâns. Tatăl ei a semnat actele cu mâini tremurânde. Sora ei mai mică, Anca, se agăța de fustele ei țipând. A trebuit să fie trasă cu forța deoparte. 7 ani de pace pentru sat, murmură Moș Dumitru, a plecat peste baston. 7 ani fără invazii. E un sacrificiu nobil. Nobil. Cuvântul suna gol, ca un mormânt gol. I-au dat 3 zile să se pregătească. 3 zile să-și ia rămas bun de la tot ce știa. 3 zile înainte de sosirea trăsurii negre. Adevărul ascuns, bătrâna Mărioara i-a spus adevărul. Vraiatoarea satului, ridată ca o scoarță de copac bătrână, cu ochii încă ageri ca cioburi de sticlă. Vino, copilă, a spus ea, chemând-o pe Catalina în cabană. Aerul era cuprins de un miros de ierburi uscate și fum. Ai venit să cauți răspunsuri pe care nu le vei găsi în biserică. Catalina s-a așezat pe banca de lemn. Îi tremurau mâinile. Ceilalți, cei 7. Ce s-a întâmplat cu ei? Mărioara a amestecat ceva într-o tigaie de fier. Nu a răspuns imediat. Când a răspuns, a făcut-o fără să se uite la Catalina. Morți, toți. Inima Catalinei s-a strâns, deși știa deja, știuse dintotdeauna. Ca? Nimeni nu știe sigur. Bătrâna turnă un lichid închis la culoare în 2 căni. Gardianul nu vorbește niciodată. Pasajul nu-și dezvăluie niciodată secretele. Știm doar că el coboară din munți la fiecare 7 ani. Își ia mireasa și ea nu mai este văzută niciodată. Catalina a primit cana cu mâini tremurânde. Lichidul era amar, medicinal. Dar există povești, a continuat Mărioara, așezându-se în cele din urmă. Povești străvechi, de dinainte ca acest sat să existe măcar. Ce povești? Bătrâna vindecătoare se aplecă în față. Vocea ei coborâ până deveni aproape o șoaptă. Se spune că gardianul nu este în întregime uman, că a fost transformat, blestemat. Ca să protejeze pasajul a trebuit să renunțe la ceva, la umanitatea sa, la sufletul său, la dreptul său de a iubi. Ca aceasta, blestemul e străvechi, puternic. Poate alege să protejeze regatul sau să iubească o femeie. Niciodată ambele. Și dacă alege iubirea, Mărioara a făcut un gest brusc cu mâna. Pasajul se deschide. Vin invadatorii. Mii mor. Apoi alege regatul. Întotdeauna. Și soțiile? Mărioara se uita acum direct la ea. În ochi se citea o tristețe străveche. Prețul păstrării unei inimi de om când nu o poți folosi, copilă, este să o vezi cum se frânge în mod repetat. Vin soțiile. El încearcă să le țină departe, să păstreze distanța, dar sunt umane, singurele. Și el este singur, sub blestem. Și când se apropie, blestemul își pune amprenta, sub diferite forme, spun ei. Boală, accident. Muntele însuși pare să-i respingă. Bătrâna clătină din cap. 7 au încercat, 7 au eșuat. Acum ești al 8-lea. Catalina a băut lichidul amar până la ultima picătură. De ce mi-ai spus asta? Mărioara s-a ridicat și s-a îndreptat spre un raft. A luat o fiolă mică de sticlă care conținea un lichid argintiu. Pentru că, spre deosebire de ceilalți, tu trebuie să știi împotriva a ce te lupți. Ea i-a pus sticla în mâinile Catalinei. Pune 3 picături sub limbă când simți cum blestemul te trage. Nu va rupe vraja, dar îți poate oferi claritate, putere, o șansă. O șansă pentru ce? Să supraviețuiesc. Sau să schimb totul, la plecare. Trăsura a sosit în dimineața celei de-a 4-a zile, punctuală ca moartea.
Era exact așa cum descriau poveștile, beznă ca smoala, trasă de 2 cai la fel de negri, mânată de un bărbat cu glugă care nu scotea niciun cuvânt. Întregul sat s-a adunat. Nu pentru a sărbători, nu era posibilă nicio sărbătoare, ci pentru a fi martor, pentru a-și aminti, pentru a împărtăși vina colectivă de a trimite încă o tânără în necunoscut. Catalina era îmbrăcată în alb. Rochia tradițională de mireasă, brodată de mama ei de-a lungul anilor, destinată unei căsnicii fericite. Acum un giulgiu. Mama ei a îmbrățișat-o. Ea a plâns în tăcere. Tatăl ei i-a pus o mână pe umăr, cea mai intensă emoție pe care a putut-o aduna. Anca a țipat, zbătându-se în brațele vecinei care o ținea în brațe. De vremuri, Cătălina, de vremuri, dar nimeni nu s-a întors. Catalina a intrat în trăsură. Interiorul era căptușit cu catifea roșu închis. Mirosea a pământ umed și a pin. Exista o singură fereastră mică și grea, cu geamuri care nu erau chiar sticlă. Vizițiul a pocnit din bici și ea a plecat. Călătoria a durat 3 zile. 3 zile de urcare pe munte. 3 zile de tăcere, întreruptă doar de scârțâitul roților și de vântul care urla printre vârfuri. Vizițiul nu vorbea niciodată. Nu se oprea niciodată decât pentru a schimba caii în grajduri abandonate care păreau să existe doar în acest scop. Catalina a mâncat pâine uscată și brânză din coșul pe care îl dăduseră. A băut apă dintr-o canistră de piele și s-a uitat pe fereastra mică, cum lumea devenea mai rece, mai înaltă și mai îndepărtată de tot ceea ce știa. În a doua zi a trecut pe lângă un born de piatră. În el erau gravate cu litere străvechi cuvintele: dincolo de acest punct doar cei condamnați. A înghițit în sec și a mers mai departe. În a 3-a zi a început să ningă. Nu o viscol blând, ci un zid alb furios care transforma lumea în nimic altceva decât vânt și frig. Trăsura abia înainta. Caii se luptau cu furtuna și apoi, prin perdeaua de zăpadă, ea a văzut. Pasul. Nu era un pasaj obișnuit, era o prăpastie în muntele însuși. Ziduri de piatră se înălțau de o parte și de alta, atât de înalte încât cerul nu era decât o fâșie îngustă de gri. Zăpada se îngrămădea în straturi imposibile. Vântul urla ca ceva viu, rănit, furios. Și în centru, ridicându-se ca un dinte de piatră, fortăreața. Nu era mare, nu era grandios, era funcțional, brutal, făcut din aceeași piatră gri ca munții, ca și cum ar fi crescut acolo în loc să fie construit. Turnuri înguste, ziduri groase, o singură poartă de fier. Trăsura s-a oprit, vizițiul a coborât. I-a deschis ușa Catalinei. A ieșit afară, rochia ei albă biciuită imediat de vânt și zăpadă. Frigul tăia ca niște cuțite. Buzele îi erau deja purpurii, degetele amorțite. Vizițiul a arătat spre poarta fortăreței. Apoi, fără un cuvânt, s-a întors la trăsură și a plecat, lăsând-o în pace pe Catalina, pe cer. Niciun vânt, stând în fața acelei porți de fier, aproape că a râs. Era atât de absurd, atât de crud, trimisă ca o mireasă și abandonată pe prag ca un bagaj nedorit. Dar nu a existat nicio alegere. Ea se grăbi prin zăpada care îi ajungea deja până la genunchi. El bătu în ușa de fier cu pumnul său înghețat și a așteptat. The Guardian. Ușa nu s-a deschis. Nu imediat. Catalina bătu din nou. Sunetul răsuna, gol, înghițit de vânt. Degetele îi amorțiseră deja. Rochia albă era udă și grea. Viscolul se intensifica. Avea să moară acolo, își dădu seama. Înghețată în prag. Nici măcar nedemnă să intre. Apoi ușa a scârțâit. S-a deschis încet. Și iată-l. Gardianul. Nu era monstrul pe care și-l imaginase. Nici prințul din basme. El era un bărbat. Înalt, poate la 30 de ani, deși era greu de spus. Păr lung și negru până la umeri. Câteva fire încărunțite prematur. Nebărbierit. Ochii lui erau ceea ce îl înspăimânta cel mai mult. Nu din cauza culorii lor,
un albastru intens, aproape violet, ci din cauza vârstei din ei, ca și cum ar fi trăit 1000 de ierni în loc de 30. Purta haine practice, piele și lână închisă la culoare, o sabie la brâu, mâini bătătorite ca ale unui războinic. S-au privit fix. "Ai venit," spuse el în cele din urmă, voce gravă, răgușită de nefolosire. "N-am avut de ales," a răspuns ea, clănțănindu-i dinții. Ceva i-a trecut prin fața ochilor. Vină? Furie? Era greu de spus. "Intră, înainte să înghețe." Fortăreața Catalina a trecut pragul. Fortăreața era ciudată. Nu era murdară, nu se destrama așa cum se așteptase, ci era goală, funcțională, ca și cum nimeni nu locuia cu adevărat acolo, doar exista. Exista o sală principală cu un șemineu aprins, covoare uzate pe podeaua de piatră, mobilier vechi, dar solid, arme pe pereți, multe arme, săbii, arcuri, sulițe, toate bine întreținute, toate folosite. Erau urme pe ele, sânge spălat, dar nu uitat. Hărți acopereau o masă mare, marcaje cu cerneală roșie, trasee, puncte de belvedere, note scrise cu un scris de mână concis și precis, dar fără nicio atingere personală, nicio carte deschisă pentru plăcere, nicio pahar uitat, niciun semn de viață în afară de supraviețuirea elementară și datoria militară. A condus-o mai aproape de foc, fără să se uite direct la ea. "Scoateți hainele, ude," mi-a spus el cu vocea și mai răgușită. "Sunt pături, aduc ceai." Și-a plecat repede, aproape fugind, lăsând-o în pace. Catalina s-a supus. Ce altceva putea face? Și-a scos rochia udă cu degete tremurânde. S-a înfășurat în păturile groase de lână care miroseau a fum și a munții. S-a așezat lângă foc, tremurând violent, în timp ce căldura se lupta cu frigul adânc care îi pătrunsese în oase. S-a întors cu o tavă, ceai fierbinte, pâine, brânză, carne uscată. A așezat totul pe o masă joasă lângă ea și a făcut imediat un pas înapoi, păstrând distanța. "Vino," a ordonat el. Apoi mai blând, "Te rog." Catalina a ridicat cana de ceai. Căldura îi ardea mâinile reci, dar era plăcută. A băut. Ierburi puternice, miere, altceva pe care nu-l recunoștea. "Cum te cheamă?" a întrebat ea. A ezitat, ca și cum nimeni nu i-ar fi pus întrebarea asta de mult timp. "Ștefan, Ștefana," a încercat să spună numele. "Sunt Catalina." "Știu." Tăcere. Doar trosnetul focului. "Ceilalți," spuse ea în cele din urmă. "Cei 7. Ce s-a întâmplat cu ei?" Fața i s-a întărit. S-a transformat în piatră. "Au murit." "Ca?" "Nu contează cum. Contează pentru mine." I-a întors spatele. S-a dus la fereastra îngustă privind viscolul de afară. Prima a încercat să fugă. Furtuna a luat-o înainte să ajungă în vale. Vocea ei era monotonă, ca și cum ar fi citit o listă. A doua s-a îmbolnăvit. O febră pe care nicio plantă nu a putut-o vindeca. A treia a căzut de pe ziduri. A patra pur și simplu nu s-a mai trezit într-o dimineață. A cincea a înnebunit. A văzut lucruri care nu erau acolo. S-a aruncat de pe cel mai înalt turn. A șasea, blestemul a consumat-o încet. Zi după zi a devenit mai palidă, mai slăbită, până când nu a mai rămas nimic. A șaptea s-a oprit. "Al șaptelea ce?" insistă Catalina. "A șaptea a reușit să mă facă să o iubesc." Vocea i s-a frânt pentru prima dată. "Și muntele a zdrobit-o pentru asta." Prima noapte. Ștefan i-a arătat o cameră, mică, dar curată. Pat solid din lemn, șemineu propriu deja aprins, o fereastră îngustă cu vedere spre pasajul luminat de zăpadă. "Rămâi aici," a spus el stând în prag. "Nu părăsi fortăreața, niciodată. Muntele nu e sigur." "Și tu?" a întrebat ea. "Unde ești?" "În turn, de pază." "Veghind mereu?" "Întotdeauna." El era pe punctul de a pleca, dar ea l-a chemat înapoi. "Ștefana, de ce accepți mirese dacă știi că vor muri?" S-a oprit. Nu s-a întors. "Nu accept. Pactul acceptă."
La fiecare 7 ani blestemul cere. O mireasă sau pasajul se deschide. Nu aleg asta. Nu am ales-o niciodată. Atunci de ce nu mă concediez pur și simplu? Nu înțelegi. În cele din urmă s-a întors, iar în ochii lui bătrâni se citea atâta durere. Dacă pleci, blestemul va cuceri satul. Pe toți. E mai bine să ai unul decât 1000. Așa este? A șoptit ea. Nu a răspuns. A închis doar ușa. Catalina era singură în camera ei ca o închisoare. S-a întins în pat, dar nu a dormit. Nu putea. Nu cu vântul care urla afară ca niște voci de femei moarte. Nu cu greutatea adevărului care îi zdrobea pieptul. Ea era a 8-a. Dacă istoria s-ar repeta, aș fi mort înainte să vină primăvara. Primele zilele în fortăreață, au urmat un ritm ciudat și singuratic. Ștefan avea să se trezească înainte de zori. Cătălina îl putea auzi, bocanci grei pe coridoarele de piatră, uși care se deschideau și se închideau, sunetul săbilor care se ascuțeau. A patrulat zidurile. A verificat punctele de belvedere, a studiat hărțile, a pregătit capcane invizibile în zăpadă pentru orice invadator suficient de nechibzuit încât să încerce să treacă. Îi lăsa mâncare. Întotdeauna făcea asta. Pâine proaspătă pe care o făcea singur, tocănițe pe care le gătea noaptea, ceai cu aceleași ierburi misterioase, dar nu mâncau niciodată împreună. El lăsa tava și dispărea. Am evitat-o, complet. Catalina a explorat fortăreața cât de mult a îndrăznit. Nu era mare, poate 10 camere în total. Sala principală, camera ei, o bucătărie funcțională, o armurărie impresionantă, o bibliotecă prăfuită cu cărți vechi despre război, strategie și istoria Carpaților, o cameră cu hărți. Și turnul, dar ușa, era mereu încuiată. A încercat să-și stabilească o rutină. Se trezea, mânca, citea cărți vechi. Încerca să ajute în bucătărie, dar el făcuse deja totul. S-a uitat pe fereastră la pasajul înzăpezit, căutând: ce speranță? Evadare? Intruși? Nu a fost niciodată nimic. Doar zăpadă, vânt, singurătate. În a 5-a zi, ea l-a confruntat. Ea a așteptat în sala principală până când el a coborât din turn la căderea nopții. Când a văzut-o, s-a oprit pe ultima treaptă a scărilor, cu corpul încordat ca și cum ar fi fost gata să fugă. Nu mă poți evita la nesfârșit, a spus ea. Pot încerca. De ce? Știi de ce? Blestemul își pune amprenta doar dacă îți pasă, a spus ea repetând ceea ce îi spusese Mărioara. Deci soluția e simplă, nu-ți pasă. Ceva periculos i-a trecut prin fața ochilor. Crezi că n-am încercat? Crezi că împreună cu ceilalți 7 n-am încercat să păstrez distanța, să rămân rece, să nu simt nimic? Coborî treptele rămase, apropiindu-se de ea pentru prima dată. Singurătății nu-i pasă de intențiile tale, Catalina. Luni aici, cu un singur suflet viu, încep să-ți pese chiar și fără să vrei. Un cuvânt bun, un zâmbet, sunetul unei alte persoane care respiră. E atât de puțin și totuși te agăți în continuare, a adăugat ea încet. Și mor. O tăcere apăsătoare s-a lăsat între ei. Atunci oricum o să mor, a spus Catalina, fie pentru că mă eviți și mă ofilesc singură, fie din cauza blestemului dacă îți pasă. Nu există nicio cale de ieșire. Nu. Deci, ce diferență face? Ștefan s-a uitat la ea un moment îndelungat. Apoi a oftat un sunet încărcat de oboseala care durase de secole, nu de ani. Nicio diferență, presupun. Nicio diferență. Și pentru prima dată în 5 zile s-a așezat, în fotoliul de lângă foc. Nu lângă ea, ci în aceeași cameră. Prezent. A fost un început. Povestiri în întuneric au început să vorbească, nu imediat, nu ușor, ci puțin câte puțin, ca gheața care se topește, încet, picătură cu picătură. Ștefan i-a povestit despre trecătoare, cum era singura rută prin Carpați pe o distanță de 300 de kilometri în orice direcție, cum căzuseră regate întregi încercând să o controleze, cum muriseră armate în zăpadă, cu oasele încă îngropate în straturi sub avalanșe. Blestemul a fost aruncat acum 200 de ani,
a spus el într-o noapte privind flăcările. Regatul era în pragul colapsului. Invadatorii veneau dinspre est, hoarde. Trecătoarea era cheia tuturor lucrurilor. Oricine o controlă comerțul, rutele militare, chiar inima munților. Și apoi? Apoi un războinic a făcut un pact cu ceva străvechi, ceva care trăia în pietre și zăpadă înainte ca oamenii să sosească aici. Puterea de a apăra pasajul pentru totdeauna în schimbul, ezită el, umanității. Capacitatea de a trăi pe deplin, de a iubi liber. Și războinicul acela ai fost tu. Nu, a murit acum 150 de ani. Dar blestemul nu a murit odată cu el. Se transmite mai departe. La următorul care acceptă mantia. Și la următorul, și la următorul. Ștefan și-a privit propriile mâini. Eu am fost al patrulea. M-am gândit că ar fi nobil, eroic, să-mi sacrific viața pentru siguranța regatului. Nu știai despre mirese. Nu. Nu până nu sosește prima. Vocea i s-a stins. Mihaela a fost bună, speriată, dar curajoasă. Am încercat să o protejez păstrând distanța. A durat 2 luni înainte ca singurătatea să ne frângă pe amândoi. Am vorbit. Pur și simplu am vorbit. Și a început să tușească. Sânge. Din ce în ce mai mult. A murit în mâinile mele și nu am mai putut face nimic. Catalina a simțit o strângere în piept. Ceilalți au încercat strategii diferite, a continuat el. Ana a încercat să scape. Furtuna a înghițit-o. Ileana a încercat să mă seducă crezând că dacă blestemul avea să-și facă oricum tributul, ar trebui să merite. S-a îmbolnăvit în câteva zile. Dorina a încercat opusul. A rămas singură, nu mi-a vorbit niciodată. A înnebunit de singurătate. Raluca a încercat să rupă blestemul cu magie. Muntele a zdrobit-o. Sorina a încercat să mă facă să o iubesc cu adevărat. Credea că dragostea adevărată va rupe vraja. Și avea dreptate. Aproape. Am iubit-o. Am iubit-o cu adevărat. Și pentru o clipă, o singură clipă gloriosă, am simțit cum blestemul se clatină. Rupere. Crăpătură cu crăpătură. A închis ochii. Apoi tot muntele a tremurat. Stânci au căzut. Turnul s-a crăpat. Și Sorina, un bloc de piatră, a căzut chiar peste ea. Instantaneu. Nici măcar nu am avut timp să-mi iau rămas bun. Asta a fost acum 7 ani. Încerca. Și de atunci ai fost singur. Încerca. Catalina s-a ridicat. A mers până a ajuns în fața lui. Ștefan a deschis ochii, surprins. Nu am de gând să fug, a spus ea ferm. Nu am de gând să încerc să te seduc. Nu am de gând să înnebunesc în singurătate. Nu am de gând să încerc magie pe care nu o înțeleg. Și nu am de gând să te fac să mă iubești, sperând că asta va rupe blestemul. Deci, ce ai de gând să faci? Ea a zâmbit. Nu un zâmbet fericit, ci unul hotărât. Voi afla ce vrea cu adevărat blestemul și voi găsi o altă cale de ieșire. Ancheta Catalina s-a cufundat în cărțile bibliotecii. Erau acolo tomuri antice, unele în limba românească arhaică, pe care abia o putea citi, altele în latină, pe care nu o înțelegea deloc. Dar a încercat. A copiat pasaje. A comparat texte. A căutat tipare. Ștefan o privea, nedumerit și ușor plin de speranță. Ce cauți?" a întrebat-o într-o noapte, găsind-o înconjurată de teancuri de cărți și hârtii acoperite cu bilețele. Reguli, spuse ea fără să ridice privirea. Fiecare blestem are reguli, limite, condiții. Nimic nu este absolut. Am căutat timp de 40 de ani. Atunci voi căuta unghiurile pe care nu le-ai căutat. Se așeză de cealaltă parte a mesei și lua una dintre cărțile pe care ea le pusese deoparte. Era un tratat despre pactele antice din Carpați, scris de un călugăr acum 3 secole. Au citit împreună în tăcere, în tovărășie. Și în acea tăcere, ceva s-a schimbat. Nu a fost dramatic, nu a fost brusc, dar Catalina a simțit-o, o presiune în piept, ușoară, dar prezentă. Aerul s-a îngreunat, șemineul trosnea ciudat, ea s-a oprit din citit. Ai simțit asta?" a șoptit ea.
Ștefan și-a ridicat ochii cu fața palidă. Blestemul, ea știe. Știi ce? Că sunt confortabil. Mulțumit, pentru prima dată în 7 ani. Se ridică brusc, îndepărtându-se de masă. A fost o greșeală. Trebuie să stai departe de mine. Ștefan, nu. Aproape că a strigat el. Nu înțelegi. Începe așa. Momente mici, confort, tovărășie. Și apoi crește. Și apoi și-a încleștat pumnii. Apoi tușești sânge sau cazi din turnuri sau dispari în zăpadă. Catalina s-a ridicat și ea, dar nu s-a apropiat. Așadar, blestemul nu așteaptă iubirea. El cere plată pentru simpla ei posibilitate. Încerca. Asta schimbă totul. Ștefan a încarou confus-o. Nu e vorba de a evita sentimentele, a continuat Catalina, gândurile îi năvălind. Dacă ar fi așa, păstrarea distanței ar funcționa. Dar nu funcționează, nu-i așa? Chiar și în izolare, fostele lui soții au murit. Singurătatea a ucis la fel de mulți ca apropierea. Ce vrei să spui? Spun că blestemul e o capcană perfectă, te apropii, își spune cuvântul. Te îndepărtezi, își spune cuvântul în orice caz. Nu există victorie, doar moduri diferite de a muri. Ștefan se prăbuși înapoi în scaun, învins. Știu. Întotdeauna am știut. Doar dacă... Catalina a luat una dintre cărțile vechi, răsfoind-o repede. Doar dacă nu înțelegem ce protejează cu adevărat blestemul. Pasajul. Nu, gândește-te, pasajul este deja protejat. De tine. Prin puterea ta supraomenească, prin viața ta prelungită, prin capacitatea ta de a lupta. Blestemul nu trebuie să-ți omoare soțiile pentru a proteja pasajul. Ștefan Franțiu atesta. Atunci de ce? Pentru că a găsit Catalina pagina pe care o căuta, o diagramă antică care înfățișa munți și simboluri ciudate. Blestemul nu protejează pasajul de invadatori. Te protejează pe tine de ceva. De ce? A fi om. Revelația Catalina a întins cărțile pe masă, arătând spre pasaje specifice pe care le notase de-a lungul câtorva zile. Uite, iată, în tratatul călugărului Vasile, păzitorul trebuie să fie mai mult decât un om, căci oamenii sunt slabi. Ei iubesc, ei ezită, ei aleg inima în locul datoriei. Și aici, în cronicile muntelui, cel care păzește trecătoarea trebuie să renunțe la ceea ce îi face pe muritori fragili, legături, speranță, iubire, căci astfel de lucruri despart sufletul. Ștefan s-a uitat peste umărul ei, o apropiere uitată pentru o clipă. Știam deja asta, pactul mă obligă să aleg între a proteja regatul sau a iubi pe cineva. Dar de ce? Catalina se întoarse cu fața spre el. Pentru că blestemul are frică. Blestemele nu au frică. Așa e, pentru că dacă iubești cu adevărat pe cineva, vei avea ceva pentru care să trăiești dincolo de datorie. Vei avea un motiv să te întrebi, să te răzvrătești, să alegi. Ce să aleg? Libertate. Cuvântul plutea între ei, periculos și tentant. Ștefan clătină încet din cap. Nu există libertate. Am încercat. La început, când mi-am dat seama ce însemna cu adevărat pactul, am încercat să-l încalc. Am postit. M-am tăiat. Am încercat să mă sinucid. Nimic nu a funcționat. Blestemul mă ține în viață. Mă ține aici. Pentru că ai încercat să o rup din exterior spre interior, a spus Catalina. Forță brută împotriva magiei antice. Dar dacă ruptura vine din interior, nu înțeleg. Blestemul acționează prin frică. Frica de a pierde ceea ce iubești. Frica de a-ți eșua în datoria. Te paralizează între două alegeri imposibile. Dar i-a ținut mâinile înainte ca el să poată gândi mai bine și șemineul a explodat, flăcările ridicându-se violent. Ce se întâmplă dacă pur și simplu refuzi să alegi? Presiunea aerului a crescut dramatic. Geamurile au zdrângănit. Vântul urla afară, ca și cum întregul munte s-ar fi trezit de furie. Ștefan a încercat să-i elibereze mâinile. Catalina, oprește-te! Blestemul! Hai, a spus ea cu înverșunare. Ai pierdut deja 7 femei pentru că i-ai dat ascultare. Aș prefera să mor luptând. O să mori. Poate, dar poate că nu. Ai spus că Sorina aproape a reușit.
că pentru o clipă când ai iubit-o cu adevărat, blestemul s-a rupt și apoi a ucis-o, pentru că era singură în lupta asta, pentru că ți-a fost frică și te-ai retras când ar fi trebuit să te împingi. Catalina i-a strâns mâinile mai tare. Presiunea din piept i-a crescut. Devenise dificil să respire. Ștefana, ascultă-mă. Blestemul vrea să alegi, regatul sau iubirea, dar le poți alege pe amândouă. E imposibil. Numai dacă tu crezi că este. Vântul de afară a atins proporții de uragan. Masa a tremurat. Cărțile au căzut. Fortăreața însă își părea să geme sub o presiune invizibilă. Catalina a simțit ceva cald curgându-i pe nas. Sânge. Începutul. Exact așa cum li se întâmplase și celorlalți. Ștefan viu e empalideceu. Nu. Nu. A încercat din nou să o lase să plece, dar ea nu i-a permis. Ai încredere în mine, a spus ea cu o voce slabă, dar hotărâtă. Doar odată. Ai încredere în mine. Nici măcar nu te cunosc. Așa că cunoaște-mă acum. Și ea l-a sărutat. Pauza. În momentul în care buzele lor s-au atins, lumea a explodat. Nu la propriu, dar așa s-a simțit. Presiunea care se acumulase nu numai că a crescut, s-a și transformat, dintr-o greutate zdrobitoare în ceva diferit. Energie pură, antică, furioasă și îngrozită. Blestemul nu se limita doar la a-și colecta ce-și cuvenea. El lupta pentru existența sa. Ștefan a împins-o, cu ochii măriți de groază. Ce ai făcut? Dar Catalina nu putea răspunde. Acum îi curgea și sânge din urechi. Corpul îi tremura. Vederea a început să-i se întunece la margini. A căzut în genunchi. Blestemul o ucidea. Rapid. Nu! A ținut-o Ștefan disperat. Cătălina, nu! Te rog, nu te las. Nici încă unul. Nici pe tine. A încercat să zâmbească în ciuda durerii. Așa că luptă, a șoptit ea. Luptă pentru mine. Ca? Alege amândouă. Și apoi a leșinat. Ștefan a ținut-o în brațe, simțind cum îi se face frig, foarte repede. Ca Mihaela, ca Ana, ca Ileana, ca toate celelalte. Nu și de data asta. Ceva s-a rupt în interiorul lui, nu fizic, ci profund. O barieră pe care o menținuse timp de 40 de ani, între datorie și dorință, între protecție și iubire, între gardianul pe care îl cerea blestemul și bărbatul care era încă îngropat sub decenii de singurătate. Le aleg pe amândouă, spuse el cu voce tare către fortăreață, către munte, către orice entitate străveche care asculta. Mă auziți? Aleg să protejez regatul și să o iubesc. Refuz să aleg între ele. Muntele a tremurat. Pietre au căzut din tavan. Mă poți ucide, o poți ucide, dar nu voi mai asculta. Nu voi mai lăsa frica să decidă. A strâns-o pe Catalina la piept. S-a terminat. Înțelegerea e ruptă. Tăcere. Pentru o clipă îngrozitoare, Catalina a rămas complet nemișcată. Apoi a gâfâit, o gâfâială disperată după aer, și ochii i s-au deschis. Ștefan? Aproape că s-a prăbușit de ușurare. Ești în viață. Ești... Cum? Catalina se ridică încet, amețită. Își atinse fața. Sângele se oprise. Presiunea din piept dispăruse. Blestemul, a șoptit ea. Încă-l simt, dar diferit, mai slab. Ce vrei să spui? Înainte să poată răspunde, un sunet străpunse noaptea. Îndepărtat, dar inconfundabil. Corne de război. Ștefan a înlemnit. A alergat la fereastră. S-a uitat spre coridor și a văzut, prin viscol, torțe, sute, coborând dinspre partea estică a munților. O armată, invadatori care profitau de iarnă, parind că gardianul era slab sau distras. Nu au greșit. Nu, a șoptit Catalina, ridicându-se în picioare, clătinându-se. Nu acum, nu când e aproape. Dar Ștefan se mișca deja. Și-a apucat sabia, armura, se pregătea. Stai aici, a ordonat el. Încuie ușa. Nu pleca pentru nimic în lume. Ștefan, nu poți lupta singur împotriva unei armate. Pot. De asta sunt aici. Se opri la ușă,
privind-o pentru ultima oară. Catalina, dacă nu mă întorc, nu. Dacă nu mă întorc, a continuat el ferm, blestemul moare odată cu mine. Ești liber. Întoarce-te în satul tău. Trăiește. Nu accept asta. Nu este alegerea ta. Și a plecat, închizând ușa în urma lui. Catalina stătea singură în cameră, tremurând. Nu de frig, ci de furie, frică și altceva. De hotărâre. Ștefan alesese să lupte pentru regat și pentru ea, dar totuși credea că trebuie să lupte singur. Încă nu am înțeles pe deplin. Blestemul nu a fost rupt de sărut. Era crăpat, slăbit, dar era încă acolo, ca niște lanțuri invizibile, ținându-l pe Ștefan legat de un destin de singurătate veșnică, să o spargă complet. Catalina a alergat la armurărie. Bătălia Pasul Carpați era un abator perfect. Înguste, ziduri abrupte de piatră de o parte și de alta. O singură cale de urmat, prin coridorul morții unde îi aștepta Ștefan. Se luptase prin acest pasaj de sute de ori, în decurs de 40 de ani. Cunoștea fiecare piatră, fiecare margine, fiecare avantaj pe care îl oferea terenul. Invadatorii au venit în valuri, războinici din stepele estice, înarmați cu arcuri și săbii curbate, cu fețele pictate pentru război, strigând în limbi pe care nu le recunoștea, dar pe care le înțelegea perfect. Moarte, jaf, cucerire. Ștefan le-a găsit ca pe un zid viu. Blestemul îl transformase în ceva mai mult decât omenesc, mai puternic, mai rapid, neobosit. Nu simțea frig, deși zăpada îl biciuia. Nu simțea frică, deși erau sute împotriva lui. Doar gol. Timp de 40 de ani așa fusese. Luptă, protejează, supraviețuiește, repetă. Dar acum, pentru prima dată în decenii, era ceva mai mult. Un mic jar în pieptul lui, cald, fragil, speranță, pentru că cineva îl aștepta, cineva care a ales să lupte alături de el în loc să fie doar o altă victimă, cineva al cărui nume l-ar rosti de pe buze ca pe o rugăciune. Cătălina. O săgeată i-a trecut prin cap. A evitat-o fără să stea pe gânduri, a contraatacat și 3 invadatori au căzut. Dar au continuat să vină. Ei au continuat mereu. Alegerea ei, Catalina, a găsit o armură în arsenal, nu făcută pentru ea mult prea mare, aparținând unui războinic decedat de mult. Dar a găsit-o. Și-a pus ce-a putut. A luat o sabie, grea, stângace în mâinile ei neantrenate. Nu a contat. Ea nu avea de gând să lupte. Nu cum a luptat Ștefan. Ea avea o altă armă. Sticla pe care i-o dăduse Mărioara, lichid argintiu. 3 picături pentru limpezime, spusese bătrâna. Pentru putere, pentru o șansă. Catalina a băut totul. Lumea a explodat în lumină. Viziunile îi inundau mintea. Nu unele vizuale, ci unele mai profunde. Înțelegere, cunoștințe străvechi curgându-i direct în conștiință. Ea a văzut blestemul așa cum era cu adevărat. Nu o entitate vie, ci un model. Energie împletită printre pietrele munților, prin zăpadă, prin Ștefan. O rețea complexă de reguli și restricții, alimentată nu de magie externă, ci de credință. Convingerea că protecția necesita sacrificiu. Convingerea că puterea necesită singurătate. Convingerea că dragostea și datoria nu pot coexista, dar convingerile ar putea fi schimbate, modelele ar putea fi rescrise, dacă cineva ar fi suficient de curajos să încerce. Catalina și-a deschis ochii, acum strălucind cu propria lor lumină argintie, și-a alergat spre pasaj. Alătură Ștefan a văzut-o sosind și inima aproape că i s-a oprit. Catalina, ți-am spus să rămâi și ți-am spus că nu te voi accepta să lupți singur, a strigat ea peste vântul și zgomotul războiului. Un intrus s-a năpustit asupra ei. Catalina s-a întors, stângaci, dar hotărâtă, și sabia a găsit trup. Bărbatul a căzut. Ștefan a ajuns-o din urmă în 3 pași, ucigând 2 războinici care veneau în spatele ei. O să mori. Atunci voi muri lângă tine, a replicat ea, blocând o altă lovitură. Și s-a întâmplat ceva. Blestemul, care pulsa dureros de la începutul bătăliei,
pedepsindu-l pe Ștefan pentru fiecare gând la Cătălina, pentru fiecare îngrijorare, pentru fiecare bătaie de speranță din pieptul său, s-a clatinat, confuz, pentru că nu alegeau între iubire și datorie. Le alegeau pe amândouă, luptând împreună, protejând regatul împreună, riscând totul împreună. Rețeaua antică a magiei nu știa cum să proceseze asta. Nu mai fusesem niciodată provocat așa. "Simți asta?" a strigat Catalina, apărându-se de un alt atac. "Blestemul e confuz. Confuzie nu înseamnă rupt." Ștefan a doborât 5 invadatori cu o secvență brutală de lovituri. "Încă nu, dar schimbăm regulile." S-a împiedicat, aproape a căzut. El a prins-o. Preț de o clipă, în mijlocul haosului și al morții, s-au privit unul pe altul. "Împreună?" a întrebat ea. "Împreună," a fost el de acord. Și s-au luptat, nu ca gardian și victimă, nu ca blestem și sacrificiu, ca parteneri. El i-a acoperit punctele slabe. Ea i-a anticipat mișcările. Când el a avansat, ea l-a protejat în spate. Când ea s-a împiedicat, el era acolo. Invadatorii au început să se retragă. Nu pentru că erau depășiți numeric, aveau totuși un avantaj masiv. Dar era ceva înfricoșător în a vedea 2 oameni certându-se cu o asemenea sincronizare, cu un scop atât de comun. Părea imposibil. Și lucrurile imposibile au frânt curajul războinicilor. Finalul crack bătălia a durat până în zori. Când ultimul invadator s-a retras dincolo de trecătoare, jurând să nu se mai întoarcă niciodată, Ștefan și Cătălina erau încă în picioare, epuizați, acoperiți de sânge, majoritatea nu, tremurând de adrenalină, frig și încă ceva. Blestemul a țipat în jurul lor, vizibil acum, fire de energie întunecată împletite prin aer, prin pietre, prin Ștefan, pulsând, încercând să se strângă, încercând să pedepsească, dar slab, mult mai slab decât înainte. "Acum!" a strigat Catalina, apucându-l de mână. "Acum cât ești vulnerabil? Ce facem? Demisionați. Nu pot. Dacă renunți la pact, pasajul va rămâne neprotejat. Nu pasajul," îl scutură ea. "Blestemul. Renunță la partea care te întemnițează." "Nu înțeleg." Catalina l-a tras aproape, frunte lângă frunte, ignorând curenții de magie neagră care îi biciuiau. Pactul inițial era de a proteja regatul, dar cineva, la un moment dat, a adăugat anumite condiții: singurătate, sacrificiu, miresele. Acelea nu erau necesare, erau control. Ea i-a strâns mâinile. "Poți păstra puterea, păstrează responsabilitatea, dar respinge lanțurile." "Ca?" "Pur și simplu alege. Protejezi regatul pentru că vrei, nu pentru că blestemul o cere. Mă iubești pentru că alegi să o faci, nu în ciuda vreunei vrăji. Recâștigă-ți propria voință." Ștefan s-a uitat la ea și la această femeie incredibilă care sosise cu doar câteva săptămâni în urmă, dar care luptase alături de el, care sfidase magia antică, care refuzase să fie doar o altă victimă. Și a decis: "Sunt Ștefan," spuse el cu voce tare, către blestem, către munte, către zeii antici, dacă ar fi ascultat. "Gardian al Carpaților din proprie voință, nu prin lanțuri. Protejez acest regat pentru că este drept, nu pentru că sunt obligat. Și te iubesc," se uită la Catalina, "pentru că aleg asta. Și nu mă poți opri." Blestemul a țipat. La propriu, un sunet ascuțit, terifiant, care răsună prin munți. Curenții de energie întunecată s-au încordat, încercând să zdrobească, să pedepsească. Dar Catalina a strigat înapoi: "Și eu sunt Catalina, nu victima ta, nu sacrificiul tău. Rămân din proprie voință, lupt din proprie voință și nu ne puteți separa." Și l-a sărutat din nou, în mijlocul furtunii magice, în mijlocul trecerii pătate de sânge, în zorii înghețați ai Carpaților. Pentru o clipă nu s-a întâmplat nimic. Apoi sparge, ca și cum spărgi gheața. Lanțurile au trosnit. Sparge. Străvechea rețea de magie a început să se dezintegreze. Sparge. Și în cele din urmă,
Cu un ultim urlet de furie și înfrângere, blestemul s-a spulberat. După Ștefan a căzut în genunchi, gâfâind. Timp de 40 de ani a purtat o greutate de care nici măcar nu știa că există. Acum a dispărut. Se simțea ușor, uman, fragil în moduri pe care nu mi le aminteam, dar liber. A funcționat, a șoptit el neîncrezător. Chiar a funcționat. Catalina se prăbuși lângă el, la fel de epuizată. Aproape că nu am crezut că e adevărat, a recunoscut ea, râzând slab. Stăteau împreună în zăpada pătată de sânge, privind soarele răsărind peste munți. Vântul se potolise, furtuna se risipise. Și acum? A întrebat în cele din urmă Ștefan. Acum? Își puse Catalina capul pe umărul lui. Încă păzești pasajul. Pentru că e important. Pentru că cineva are nevoie de el, dar nu singur. Ai de gând să rămâi? Din proprie voință, îți amintești? Nu din blestem, datorie sau sacrificiu. S-a uitat la el. Rămân pentru că vreau. El i-a luat mâna și-a împletit degetele. Oamenii vor trimite în continuare mirese la fiecare 7 ani, acordul cu satele. Așa că am schimbat înțelegerea, am trimis mesageri. Le-am explicat că nu mai există blestem, că pot trimite provizii, fierari, constructori dacă vor să mențină alianța. Catalina a zâmbit. Sau pur și simplu comerț cinstit. Asta ar fi ceva nou. Ștefan a râs. Când a fost ultima dată când a râs cu adevărat? Decenii întregi? Ai dat totul peste cap într-o singură noapte. Ne-am transformat, a corectat ea. Ai ales să lupți. Să lupți pentru posibilitatea a mai mult decât simpla existență. Stăteau în timp ce soarele răsărea, încălzind încet aerul înghețat. Pasajul ar rămâne, datoria ar rămâne, dar singurătatea? Acesta a fost sfârșitul. 6 luni mai târziu, primăvara a sosit în Carpați. Târziu, dar glorioasă. Zăpada s-a topit, dezvăluind flori sălbatice violet și galbene. Apa topită cânta în timp ce se revărsa pe râpe. Păsările care fugiseră de iarnă s-au întors, umplând aerul cu cântece. Cetatea se schimbase. Nu din punct de vedere structural, era aceeași construcție brutală din piatră gri. Dar acum exista viață. Fumul se ridica din coș în fiecare zi, nu doar pentru supraviețuire, ci și pentru pâine proaspătă, tocănițe bogate și ceai împărțit. Pe mese erau cărți deschise, cești uitate, pături aruncate peste scaune, plante în ghiveci pe pervazuri. Mici semne că oamenii locuiau acolo, nu doar existau. Catalina transformase una dintre camerele goale într-un studio. Pictă, cea peisaje montane, portrete ale lui Ștefan când nu se uita, scene din satul ei de care îi era dor, dar pe care nu le regreta. Ștefan încă patrula, încă făcea de veghe, dar acum nu se întorcea la sălile goale, ci la râsete, la conversații, la brațele care îl primeau. Invadatorii au încercat din nou în februarie. Au descoperit că un gardian liber lupta cu mai multă ferocitate decât unul captiv. Nu s-au mai întors. Sătenii trimiseseră mesageri în martie, nedumeriți de absența unei cereri de mireasă. Catalina le explicase personal. Unii bătrâni erau sceptici, alții ușurați. Dumitru cel Mare plânsese. 7 generații, a șoptit el, 7 generații care ne trimit fiicele la moarte. Și acum... S-a terminat acum, spuse Catalina cu blândețe. Niciodată. Stabiliseră un nou acord. Comerț, schimb de provizii pentru protecție. O relație bazată pe respect reciproc, nu pe legături de sânge. Și în iunie, când vara a atins în sfârșit, chiar și cele mai înalte vârfuri, Mărioara a urcat pe munte. Bătrâna vindecătoare sosi, sprijinindu-se într-un baston, respirând greoi din cauza drumului abrupt. Dar ochii îi străluceau. Curiosă. Catalina a alergat să o întâmpine la ușă. Mărioara, nu trebuia să faci călătoria asta la vârsta ta. Liniște, copilă, mormăi bătrâna, dar zâmbi. Trebuia să văd cu ochii mei zvonurile. Sunt adevărate atunci? A opta mireasa, a supraviețuit? A supraviețuit cu prisosință, i-a spus Ștefan, apărând în spatele Cătălinei. A câștigat.
Mărioara i-a studiat pe amândoi, felul în care stăteau aproape unul de celălalt, naturali, dar totuși aleși. Lumina din ochii lui care nu fusese acolo înainte, puterea ei care înflorise. Nu a câștigat, l-a corectat ea cu blândețe. Ați câștigat, împreună. A pășit înăuntru, privind în jurul fortăreței transformate. Știam că poate funcționa. Chiar știai, Catalina clipi. Atunci de ce n-ai spus asta? Pentru că dacă v-ar fi spus, nu ar fi schimbat nimic. Trebuia să vă dați seama singuri, să alegeți singuri. Mărioara se așeză greoi pe un scaun. Unele vrăjii pot fi rupte doar prin voință, iar voința trebuie să vină din interior, nu din instrucțiuni. Au stat cu ea, au împărțit ceai, au ascultat povești, au râs. Când Mărioara a plecat 2 zile mai târziu, a lăsat un cadou, 2 inele de argint, făurite cu ierburi și piatră de munte. Simplu, dar puternic. Pentru când vor fi pregătiți, a spus ea. Nu din blestem, nu din datorie, ci din proprie voință. 1 an mai târziu. Nunta a avut loc la solstițiul de vară, nu în fortăreață, nu în sat, ci în pasajul în sine, locul unde totul se schimbase. Puțini oameni au participat, familia Catalinei, câțiva săteni curajoși. Mărioara, firește. Nu era niciun preot, doar ei 2, recitând jurămintele pe care le făcuseră singuri. Te aleg pe tine, a spus Ștefan, ținând-o de mâini. Nu pentru că trebuie, nu pentru că sunt blestemat, ci pentru că în tine am găsit parteneriat, putere, libertate. Te aleg pe tine, a repetat Catalina. Nu ca pe un sacrificiu, nu ca pe o datorie, ci pentru că împreună suntem mai puternici decât separați. Pentru că mi-ai arătat că dragostea nu este slăbiciune, este cel mai curajos lucru posibil. Au făcut schimb de inele de argint. S-au sărutat în timp ce soarele atingea punctul său cel mai înalt. Și munții străvechi și veșnici au dat mărturie. Niciun blestem, niciun sânge, nicio moarte. Pur și simplu alege. Doar iubire. Doar 2 oameni care hotărăsc să înfrunte orice le iese în cale. Împreună. Anii mai târziu, poveștile s-au schimbat. Dacă odinioară poveștile erau despre gardianul solitar și miresele sale condamnate la pieire, acum vorbeau despre cuplul care a rupt magia străveche, despre a 8-a mireasă care a refuzat să moară, despre războinicul care a învățat că adevărata putere vine din conexiune, nu din izolare. Tineri din sate îndepărtate făceau pelerinaje la trecătoare, nu pentru a se sacrifica, ci pentru a vedea, pentru a învăța, pentru a înțelege care blesteme, chiar și cele mai vechi, puteau fi rupte dacă cineva era suficient de curajos să sfideze regulile. Cătălina și Ștefan au îmbătrânit împreună. Încet, cu grație. Nu mai era nemuritor, blestemul fusese sursa acestui lucru, dar nu-i păsa. Preferă o viață limitată, împărtășită, unei eternități solitare. Au avut copii, 2, care au crescut cunoscând munții, cunoscând datoria, dar cunoscând și iubirea, alegerea, libertatea. Când fiica cea mare a împlinit 15 ani, ea a întrebat: Tată, când vei muri, cine va păzi pasajul? Ștefan s-a uitat la Cătălina, apoi la munții care fuseseră atât închisoare cât și acasă. Oricine alege, spuse el simplu. Nu din blestem, nu din obligație, ci pentru că ei cred că merită. Ce se întâmplă dacă nimeni nu alege? Atunci poate, spuse Catalina, pieptănându-i părul fiicei sale. Pasajul nu mai are nevoie de un gardian. Poate că lumea s-a schimbat suficient încât protecția să poată veni și sub alte forme. Diplomație, alianță, comerț. Dar dacă trebuie, a insistat fata. Ștefan soriu. Atunci cineva va alege, pentru că există întotdeauna oameni care văd ceva mai mare decât ei înșiși. Ceva ce merită protejat, nu prin magie, nu prin forță, ci prin dragoste. În cele din urmă toată lumea moare. Ștefan și Catalina nu au făcut excepție, dar au murit bătrâni, împreună, în pace. Și când trupurile lor au fost îngropate sub piatra de munte,
care fusese martoră la atâtea durere și triumf, moarte și renaștere, blestem și eliberare. Pasajul a rămas, dar nu gol. Fiul tău a ales să rămână. Nu ca un tutor elegat, ci ca un protector care a înțeles o lecție importantă. Puterea fără iubire este tiranie. Iubirea fără putere este naivitate. Dar împreună ar putea schimba lumea. Și s-au schimbat. O singură alegere pe rând, câte o persoană pe rând, un refuz de a accepta soarta ca fiind inevitabilă de fiecare dată. Munții aminteau. Și secole mai târziu, când călătorii traversau pasul Carpați, aceștia încă povesteau, nu despre miresele care au murit, dar ce se întâmplă cu cel pe care l-a refuzat și despre gardianul care a învățat că adevărata protecție nu vine din singurătate, dar să ai ceva pentru care merită să lupți. Cineva lângă tine, alegându-te pe tine, astăzi, mâine și pentru toate zilele care vor veni. Această poveste te-a emoționat? Spune-ne în comentarii ce ai simțit și din ce oraș ne urmărești. Aici este Love and Crown, iubiri interzise, unde fiecare poveste atinge inima. Clipuri noi marți, joi și sâmbătă la prânz. Dă like, comentează și abonează-te ca să nu ratezi următoarele povești.